am revenit. Nu m-am luat până la baie, nu mă întreba. Hai mă! Hai mă! Ți-o imige. Barbaro. Hai nu mai! Să dau? E ce? E fain? Ok, hai. O să urcăm iar aici. Să urcăm iar aici. Am urcat. Bă, ți-a picat uleu și eu trebuie să plec acasă. Amu? Da. Soță, vii cu mine? Pace? Ciao. Ciao, mă. Ne vedem mâine? Da. El eu. Nu. Ok. ASMR, stai. Da, hai, mă! Vii cu mine aici, Andru? Aici. Hai să facem ASMR. Stai. ASMR. Bine. Hai, mă. Hai, mă. Hai, mă. Nu-mi trebuie ajutor. Eu sunt bate din doar. Hai, mă, că Bă, mi-am... ce facem pe ce? Da, ne uităm dacă iese chestii, gen... Mor. Până afară dacă mor. Victor și Alex s-a găsit la pădure. Pădure. Cât De... e? Au coaie. Am găsit o cană de cafea pe ce? Sunt Am mort. văzut eu o cană de cafea. Unde? Nu știu pe ce, uite. Unde? Stai. Mai e crăpătul ăla, nu? Nu, nu-i crăpătul. Sunt mortul. Ce-i plastic. E foșu. Acesta cineva. N-are încură. Bă, nu mai putem să mai merg mai departe. Ia cum e acolo? Aceea e mezanul Rainforest. Aci de pro player. Bă, ce-a fost aici chiar, mă? Că e abandonat. Deci, efectiv, a distrus casa, acum a murit, Doamne, iartă-le. Ce-a fost chiar? Că vezi? Chestiile așa pe aceea, un papuc. Un papuc. Mai altă Prima chestie. chestie ce o Da, menționez, bă. un papuc. Ce tare m-am găsit. Să o pun iară. Hai să mergem, mă. Hai să mergem mai departe pe niva să ne uităm. Pac, acolo stă Carina. Dar bă, nu dau adresa mea. Bă, dacă voi știți unde stau, hai la ușa mea. La 18, că eu și Tuțu. Femiosul. Îi basă pe gurile mele. Îi pui pe gurile mele. Dracu. Bă, iartă-mă că m-am înjurat, mă. Iartă-mă chiar. Opa. Opa.